Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod la un joc iarăși nou. V-am zis că o să ne jucăm multe jocuri noi. De această dată suntem pe Roblox. Tot de pe Play Store puteți să vi-l luați, să vi-l instalați. Și astăzi suntem alături iarăși de Radu. Salutare! Ia mai zi o dată. Salutare! Gata, acum sigur te auzi bine. Am fost pe încet. No, și de această dată ne jucăm Roblox. Nu uitați de like, subscribe, share. Dacă mai vreți episoade de Roblox. Și de data asta să ne jucăm un joc nu nou, un joc destul de vechi. Piggy Alpha Chapter 12. Da, de această dată o să intru eu și intru tu pe mine, dar stai puțin. Da, o să ne mai jucăm multe jocuri. Ce jocuri vreți voi? Eu sunt pe telefon, nu pot unele jocuri, Counter Block și alte cele. Și de data asta hai să începem cu Piggy. Mi-am propus să ne jucăm Piggy pentru că e destul de bun și pentru început un fel de Granny Piggy, tot aia e. Să ne jucăm așa, ăsta. Să ne jucăm un Piggy, că ăsta am vrut să ne jucăm. Hai, intră pe mine. Bine. Eu am dat play. Aici It's a Real Boy, așa mă numesc eu. Uitați-mă aici din colțul din dreapta sus. It's a Real Boy Box. Cam așa mă cheamă. Intermission. Hai că mai ești 5 secunde. 4, 3, 2, 1. Nu te prea văd. Alege, nu știu. Plant Chapter 12. The game is full. Na. Cea mai mare prostie. Hai că cred că ai noroc. Hai să vedem. Bot, player, traitor, nu știu. E pentru prima dată când mă joc jocul ăsta. Nu știu cum e bot, player plus bot, traitor. Deci ăsta un fel. Oh, traitor. Ok. Botul era Piggy, un bot, practic. Și player plus bot era un LOL. Ce tare. Ce-ai găsit? Un cartof cyber. Eu. Un cyber cartof și mă văd lângă un Piggy. Și în fața mea e un cartof. Cyber. Cyber. What? Ce și-a încărcat arma aia? Că nu suntem aici la armată. Hai să vedem ce se întâmplă. Opa. Ok, din ce văd, îl văd pe... Oh, îmi trebuie un măr. Și că îi trebuie un măr. Trebuie să găsim un măr. Asta e o dinamită. Am luat o dinamită. De fapt nu am luat-o. Încerc să o iau. Nu pot. Ia, dacă mă pun pe ea, nu merge. Ia. Nu merge. Trebuie să găsim un măr sau să merg. Eram sigur că o să mori. Nu știi. Ce naiba? Ce naiba e ursul ăla? Bă, fugi! Ce-i ursul ăla? Mamma mia! Deci eu nu m-aș arunca acolo, doar ca să scap. Văd aici niște scări. Bun, am ajuns jos. Cum trebuie să-i aducem un măr. De unde naiba găsesc eu un măr? Trebuie să vedem. Te roli așa la jumpscare? Doar eu mai ies. Cartoful? Nu! Mamă, dar... Avea unul te roli. Vai de capul meu! Bă, dar e greu jocul, să știi. Hai, play. Deci are A51 Mystical. It's a Real Boy Box. Da? Aici intermission 20 de secunde. Cam mult. Dar hai să încercăm să stăm. Nu prea am eu... Da, și nu. Ce? Ai zis că mi-arăți bug-ul.
Da, nu, pe mapa asta bagurile. Să vedem dacă este un glitch, să ne urcăm și să nu mai dea noi ălea. E la Outpost Chapter 11. Dar văd că ăștia toată lumea vrea Chapter 12 pentru că e mapă nouă. Aici sunt pe chaptere, ca și pe Fortnite. Sunt pe chaptere. Dar văd că toată lumea alege Plant Chapter 12. Infection, nu Infection, Bot. Cel mai bine ar fi Bot. Infection e cam nașpa, că e unul se infectează tot și așa ar fi mai greu. Toți playerii care sunt prinși și se infectează și așa e mai greu. Iar e cartoful ăsta. Mapa asta e numai robot și... robot. Pe aia zic că nu-mi place, că numai e aceeași poveste. Stai o grămadă să scrie. Așa, mie îmi place jocul, îmi place harta, dar nu, toată lumea vrea Chapter 12. Aș vrea și eu o altă hartă, Chapter 11. Hai să vedem că începe. Ok, o să mă duc pe lift. Merge pe lift, nu merge pe lift. Merge pe aici, nu merge pe aici. Doar în față merge. Sei că ăsta după mine, nu mă întorc. Văd aici am o cheie roșie. Red key. Ok, văd aici niște elixir. Un fel de elixir. Aici un poison. Deci ne trebuie... Eu am găsit o foaie. Nu pot să iau. Dar vezi că nu te auzi dacă stai departe. What? Cine e ăla? Ok, văd aici o dinamită, dar nu știu ce fac cu red key-ul ăsta. Am găsit o foaie, dar nu pot să o iau. Ce este un pic mai șters, nu pot să iei. Văd aici ceva roșu. Nu pot să intru. Vai, fugi! Fugi! Vai de capul meu! Nu prea fuge ăsta cum trebuie. Dinamita asta aș vrea să eu dau un cap. Dar nu merge. Hai că nu ne mă urmărește. Toată lumea s-a dus la Piggy-ul de început. Eu m-am retras. Ce s-a auzit? S-a auzit că e cartoful ăsta pe aici și îmi dă jumpscare. Ok, văd aici. Îmi trebuie o baterie. Îmi trebuie o baterie aici. Vai! Fugi! Am văzut o cheie albastră, nu pot să iau. Uite, unde folosește cheia roșie. Văd acum unde folosește cheia roșie. Am găsit mărul. Am mărul. Ok, eu am deblocat aici. Am găsit bateria, bun, bă, mă descurc. Am găsit bateria. Eu mă duc la, uite, și o cheie albastră. Mă duc aici să pun bateria. Ok, mi-a dat o chestie roz, care mă duc acolo să pun elixirul ăsta. L-am activat pe Piggy ca să-i omoare pe ăștia. Știu. E fain. Ioi, cartoful e aici. Hai că am aici sticluța în care pot să pun elixir în ea. Ioi. Am înțeles? Ok. Dinamită. O luat asta, dinamita. What? What? Bă, da, ăștia, Piggy-ul, What? Au pus o dinamită asta. A explodat. Ioi, am ajuns jos. Ce asta? Nu mă bag acolo că poate cade ăla peste mine. Ok, este o melodie ciudată rău. Aici văd, aici ne trebuie un ciocan. Vai, dar cu ce naiba trage ăsta? Ioi, e ăsta aici. Fugi, bă! Nu! Dacă zbierăm, nu-i vina noastră, dar chiar e tentant jocul ăsta. Ce naiba ne trebuie? Ce vreau să zic, ce s-a întâmplat acum? Vreau să zic că vine o barieră roșie și nu poate trece ăla. Da, fix ce m-am zis. Aleluia! Nu, m-am băgat... Bă, m-am băgat pe înfundătură, bă. Nu, m-a bătut. Bă, hai că dau play. Hai să mă...
Vreau să mă uit pe tine. Ok. Bă, da. Vezi că acolo îți trebuie un bănuț. Ca să iei ciocanul, ca să te duci acolo pe balcon să dai ăla și nu știu ce-ți dă. Dar îți trebuie un bănuț pe care nu știu de unde îl iei bănuțul. Ai grijă. Ăla să trage cu bombe. Îmi trage cu un fel de rocket launcher, să zic așa. Bă, dar nu găsesc bănuțul. Dar e destul de scary jocul puțin. Dar foarte puțin. Când îți dă giant scare e mai nașpa. O să o notită. De la safe. Bănuțul. Nu-l v- Safe. Cine? O lua bănuțul? Aran? Ceva cu O-W-E de poi. A-O e de poi. Na, nu înțeleg. Ce nume, ce doar. Du-te mă și bagă bănuțul. Asta nu l-a luat. Nu l-a luat. A, era în safe cu cheie. Mamă, ce-l bate. Nu mă asta mai. Nu l-a bănuțul. Ok. Da, în mare parte vedeți ce trebuie să se întâmple. Da, se pare că ăsta nu și-a dus degeaba. Uai, ciudat-o. E prea bun ăsta. Pleci la bănuț. Bă, de greu aici jos. Uita să iei bănuțul. Cam da. Sau îl are în inventar, dar nu-l pune. What? Este și o fantomă care... Nu știu ce e ăla, dar este și o fantomă din ce am văzut. Gata. Bă, dar de ce nu-l ia? Că dar doar trebuie să apeși pe el. Ori venit roboți ăia. Roboți. Robot. Ui, fantoma Piggy. Fantoma Piggy. Uiți. Uite. Dar cartoful ăla văd că nu prea face nimic când treci pe lângă el, decât când trage. Da, bănuțul. Asta-l iei să jos. În sfârșit. Acum să-și găsească balconul. Da, dar trebuie să bage ăla acolo, să iei ciocanul și după să se ducă la balcon. Mamă, ce i-o dat-o. E greu să scap, uite balconul, e greu să scap de bila aia, că te urmărește. Asta, bă, frigiderul-i sus. Cu ciocanul. Nu-i sus frigiderul, e jos. Dar așa de ce l-ar mai pune, că e imposibil să mai te urci. Ui, în camera asta unde se duce el acum, cu bănuțul. Uite-l. Este. Hai că o luat. Hai mă, ia-l. Așa l-a luat. Acum trebuie să se ducă pe balcon. Bă, cam face el tot. Cred că s-a mai jucat. Hai să vedem cât de tare bate. Bum! Ce i-a dat? I-a dat o foaie? Vezi că cred că o să lipsesc puțin că nu la baie. Ăsta, i-a dat o foaie. What? Eu sunt mort aici. Am pierdut, bă. Am pierdut. Nu, și cam atâta pentru episodul de astăzi. Doar am vrut să vă arăt cum e Piggy. Dacă vreți, îl găsiți pe Roblox. Roblox-ul instalați. Și da, cam atâta pentru astăzi. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!